It's a very special day. Today we show our biggest investment in our club. First it was like a dream, very impossible dream. We finished this investment and it's ready to be shown. I just want to thank you to the sponsors. I want to say thank you for MAN, NHS, Bus and Truck. This is the power of unity. Like you in the field, we can achieve great things. I hope this investment will give you more ambition, more determination, more luck, and bring with this a big trophy to Brăila. Parteneriatul nostru cu echipa de handbal feminin Dunărea Brăila împlinește anul acesta 3 ani. 3 ani de susținere reciprocă și de respect. Sunt onorată să fiu astăzi aici cu voi. Suntem fericiți că putem face parte din evoluția voastră ca echipă. I want to congratulate you for your performance for the last year. Today we are here to make a surprise for you and to present you the new bus that you will travel in the world and you will go with this bus for many other victory. Vă doresc mult succes! Vă felicităm în primul rând pentru oportunitatea de a visa și de a îndeplini visul brăilenilor în realitate atunci când aduceți victoria la Brăila. Vreau să mulțumesc în mod special din partea brăilenilor sponsorilor care au făcut posibil ca acest vis să devină realitate, echipei, tuturor celor din partea administrativă și conducerii clubului care se ocupă, suporterilor într-un mod special și să vă doresc ca acest autocar să vă poarte la cele mai mari competiții din Europa și din lume și de acolo să vă întoarceți mereu zâmbind, aducând victoria pentru brăileni. Mult succes! Pentru mine acest proiect este o poveste. Am intrat și cu sufletul în această poveste, astăzi se mai scrie încă un capitol acestei povești și din punctul meu de vedere povestea asta trebuie să fie fără sfârșit. Brăila e casa noastră, e și a doua casa voastră și vedeți că sunt oameni cu suflet care investesc foarte mult în acest sport. Împreună cu toți brăilenii ne mândrim cu rezultatele voastre. Faptul că aveți performanță și că alături de voi au venit foarte mulți copii la sală și că echipa de tineret are rezultate foarte bune, din punctul meu de vedere este cea mai mare realizare. Vă mulțumesc și succes în continuare, fetelor!